Am hotărât să trec la alt sistem mult mai profitabil, care de la bun început, din prima zi, fără să îndeplinesc target sau altceva, îmi dă o comision de 25%. Nu există nicio platformă de afiliat care să vândă produse de orice care să-ți dea asemenea comision. Doar poate produse digitale, alea da. Dar produse fizice, șampoane, creme, ce vreți voi, pâine, ciocolată, să ai tu un comision de 25%. Nu am găsit așa ceva niciunde. Deci gândește-te că vinzi ceva care valorează 100 de euro și obții din prima zi comision 25 de euro. Și nu numai asta, în momentul în care tu începi să lucrezi și crești în cadrul companiei, începi să fii mai eficient, ajungi la un nivel care se numește supervizor